Mersi că ai acceptat invitația. Mersi ție că m-ai invitat. Vitalie Sprânceană, sociolog, jurnalist, activist din Chișinău. E perfect. E cunoscut pentru pozițiile pe care le are critice față de politică, pentru implicarea în proiecte care vizează dreptul la spațiu public și justiție socială. Co-editor al platformei Platforma MD sau Platforma MD se citește? Eu citesc Platforma MD. Platforma. Da? Deși o mică istorie că am creat o mică asociație care se gestionează platforma aia online și asociația se numește Platforma. Da. Pentru că atunci când am mers să verific numele, am verificat cu Platforma și cu Platforma. Ambele erau disponibile, dar eu am pierdut-o pe aia cu Platforma, adică am căscat gura pe undeva și avem o asociație Platforma care gestionează o platformă media care se numește Platforma. Între timp ne-am obișnuit cu Platforma și cu, noi mai zicem pe scurtătură PZF, dar trebuie să-ți spun că am avut și niște momente așa mai delicate atunci când s-a început războiul Rusiei în Ucraina, pentru că litera Z era pe tancuri și e parte din imaginarul ăsta războinic militarist și noi nu avem doar unul, noi avem 3 pe cubul nostru, pe plat și aveam 3 zeuri și noi ca colectivă ne-am implicat și în efortul ăsta de a ajuta refugiații. Și îți dai seama că a venit și un moment în care inițial am lucrat ca voluntar, dar pe urmă au apărut și bani de la organizații de astea umanitare și ne-au mai zis, mai dați și mai puneți și logo-uri acolo și am pus logo-uri pe pachete, pe tot felul de chestii și am pus pe ale lor și trebuia să le punem și pe ale noastre. Erau refugiați ucraineni și noi trebuia să punem cu 3 zile. Și atunci am decis să scoatem așa zău, oricum rămâne platforma, oricum oamenii... Eu am crezut că e ceva de origine gen germană sau că ai studiat prin Germania sau de-aia am crezut că e Platz. M-am gândit că e... Păi, Platz e piață în limba germană, are sunetul ăsta german, n-a fost. Acum, dacă mă întreb sincer, și nesincer să mă întreb, nu mi-amintesc originile exacte ale platforma. Cred că platforma.md era luată, plus că nu vrem să fie platformă. Platz înseamnă piață, ceva. Da. Piață mai are și sensul ăsta de bâlci, mai are și sensul ăsta de market, adică de loc unde se vând tot felul de chestii. Și atunci hai să zicem platforma. Mă rog. Ai mai lucrat și cu Open Democracy și cu Political Critique și cu rețeaua culturală Oberlicht. Am văzut că ai fost fellow și la NEC, la New Europe College, unde ai lucrat. Am fost surprins să ai lucrat pe globalizarea religiei în contextul comunităților baptiste din Moldova. Ești de origine, adică ești botezat baptist sau? Nu, eu sunt un ateu care în timp a devenit agnostic. Am fost ateu militant mai la o etapă mai timpurie a vieții. Acum sunt agnostic, dar am adunat episoade de astea. Deci ăla cu baptiștii face parte dintr-un proiect deja abandonat de doctorat în sociologie și mă interesa pentru că probabil el sună cel mai exotic și pe el trebuie să-l... el stands out, dacă pot să zic așa. Deci era încercarea mea de a înțelege cum se întâmplă globalizarea culturală și mi s-a părut comunitatea religioasă baptistă un exemplu foarte bun pentru că aveam ciocnirea asta, dacă pot să zic așa, între două comunități. Comunitatea istorică baptistă care trăise în Moldova, a apărut vreo 100 și ceva de ani în urmă, a trăit sub Imperiul Rus, deci în România Mare, ulterior în Uniunea Sovietică, dar era și misionarii ăștia noi convertiți care veneau, deci ei vechi ziceau evităm contactul cu statul, ei noi ziceau nu, hai să ne băgăm în luptele astea culturale. Și mi-era interesantă dinamica asta, am făcut ceva cercetare de câmp, din păcate am fost și sunt prea împrăștiat ca să dus treaba asta la capăt. Uneori mai regret că n-am un PhD în față, dar pe de altă parte nu cred că ar fi schimbat așa prea mult. Așa am ajuns, ca parte din cercetare am ajuns. E vorba de PhD-ul ăla la facultatea americană, nu mai țin numele. La George Mason University. Care avea un program extraordinar. Eu nu vreau să-i fac acum publicitate, pentru că, mă rog, e universitate publică, oricine poate să o acceseze dacă vrea, dar ei au sociologie publică. Deci departamentul lor de sociologie nu era departament de sociologie ăsta clasic, dar sociologie publică. Iar sociologie publică
A murit acum vreun an, cred că Michael Buraway, unul Mhm. din cei mai faini sociologi americani, care a făcut ceva studii, a lucrat cu estul Europei și a murit într-un stupid accident rutier, a fost călcat de mașină undeva. Da, dar el a avut a ținut ceva conferință, ceva speech foarte important la o adunare a Asociației Americane de Sociologie, în care a Mhm. argumentat necesitatea sociologiei publice, adică sociologiei, nu ca disciplină de asta cercetăm societatea și Mhm. ne prefacem că suntem obiectivi. Îmi spunea cineva un banc atunci când am mers în Statele Unite, îmi spunea un banc în anii 50 și nici nu era banc, dar zicea în anii 50 sociologii aveau pretenția asta atât de, nici nu știu cum să zic, atât de arogantă și atât de pronunțată de a fi social scientists, cu Mhm. accentul pe scientist, adică Da. umblau în halate albe prin birouri, așa, savanții. Ăsta, Buraway, probabil în contra acelei tradiții, zicea, mai trebuie să vedem ce probleme sunt și nu doar să le vedem și să le analizăm și să spunem astea sunt probleme, dacă să căutăm soluții, să vedem cu ce putem face lumea aceasta mai bună, să ne implicăm de partea celor vulnerabili, Mhm. să ne luptăm cu structurile care oprimă. Deci eu m-am nimerit foarte, foarte bine. Apropo, pe urmă am aflat că, într-un sens, e o falie în campusurile academice americane, între Mhm. departamentele astea de socio-umane, în interiorul departamentelor socio-umane, între departamentul de economie și departamentul de antropologie și sociologie. La noi, la universitate, era Mhm. o nebunie. Aia la economie, deci ei sunt cunoscuți, să fac parte din Virginia School of Economics. Deci ei sunt mai la dreapta de von Mises, von Hayek și Mhm. toată lumea aia. Deci pentru ei von Mises e social-democrat. Erai Wow. de la sociologie, antropologie, era în partea ailaltă. Aveam un prof la facultate care își făcuse cercetarea undeva în Birma, deci stătea în Thailanda, făcea Mhm. cercetare terenă, stătea în Thailanda, acolo la graniță, noaptea trecea prin junglă și se întâlnea cu activiști în Birma și făcea despre mișcările sociale de acolo. Deci a fost o experiență tare grozavă. Partea cu PhD-ul nu e regretul meu personal, Ah. dar deschiderea pe care am avut-o, întâlnirile pe care am avut cu tot felul de oameni, au fost tare, tare, tare fertile pentru mine și m-au schimbat în multe sensuri. Cunoști, bănuiesc foarte bine și scena din Chișinău și scena și situația de acum. Când citim chestii pe stream legate de Republica Moldova, aș zice că există un consens în toată media românească despre Republica Moldova, unul la mână, și doi la mână există o atitudine din asta foarte paternalistă. Să-ți citesc o chestie pe care am citit-o chiar înainte să intri tu, dintr-un reportaj, zice o echipă G4 Media se află în aceste zile în Republica Moldova. În Găgăuzia am găsit oameni care nu știu română, ci doar rusă sau engleză. Ok? Și citat din reportaj: li se luminează fețele și devin gălăgioși când le spun că una din străbunicile mele a fost găgăuză. Brusc avem ceva în comun și nu mai așa de rău rumânski. Au 12 ani, chicotesc, imită tot ce încercăm să le spunem în engleză, ne imită inclusiv gesturile, se amuză și se mută ca un roi de gâze în jurul nostru. Sunt copiii găgăuzilor din a căror identitate rușii n-au mai lăsat mai nimic pentru mai târziu. Și cred că un punct bun de început de discuție este sunt lucrurile atât de radical de apocaliptice în Republica Moldova. Care e consensul acum în Republica Moldova înainte de aceste alegeri, cum am zis, prezentate ca fiind apocaliptice? Bine, e și în România această tradiție că toate alegerile sunt apocaliptice. Deci trebuie să salvăm țara odată la 4-5 ani, salvăm țara. Da, noi o salvăm și noi. Dar cu referire la citatul din articolul pe care l-ai prezentat, eu mi-amintesc că cumva așa s-a întâmplat în viața mea, că eu am tot ocolit România. Am făcut studiile în Bulgaria și România era o țară de tranzit. Și București, Constanța, Galați, Gara de Nord din București nu era cea mai bună carte de vizită a României. Dar deja după ani buni, după ce am terminat universitatea, am început să călătoresc. Și eu și-am ajuns o vreme, cred că am ajuns undeva, eram generic ce în capul meu e Secuime. Gen, eu zonă așa, nu ți-o zice, nu ți-o zice exact unde eram și am mers la o benzinărie, cred că era un Petrom ceva și am vrut să cumpăr ceva și omul din spatele, deci casierul sau vânzătorul, era un bărbat, așa, cred că era peste
puțin peste 50, deci omul nu știa română. Și a trebuit să ne înțelegem prin semne. Pentru mine a fost un fel de mic șoc, așa, pentru că în capul meu România era statul ăla unitar a românilor și românesc, așa. Am dat seama că există zone în România în care oamenii trăiesc în România, dar vorbesc alte limbi, la fel, deci în sensul ăsta e o situație total obișnuită și în Găgăuzia. Deci oamenii trăiesc în interiorul comunităților lor etnice, dacă vin la Chișinău să facă carieră sau ceva, învață limba română, învață limba engleză, învață limba rusă. E o problemă cu, de exemplu, cu minoritățile, că statul moldovenesc nu prea știe să le integreze, dar nu să le integreze în sensul... Statul moldovenesc vrea să le integreze în sensul învățați limba română sau limba de stat. Și o politică care continuă deja de vreo 30 de ani. Am fost în Găgăuzia chiar, în 2009, eram parte dintr-o comisie care făcea, la examenele de bacalaureat, eram un fel de consiliu, comisie de observatori. Și am mers într-un sat dar nu sat sătuc, dar sat, că în Găgăuzia sunt, cred că sunt cele mai mari sate din Moldova sau acolo. Este un sat Congaz, cred că, mă rog, circulă pe net că Congaz, dacă cauți pe Google, îți va zice că e cel mai mare sat din Europa. Deci la vreo 4 sate de alea cu sub 10.000 de locuitori, era o singură profesoară de română care umbla la 4 școli și făcea la copiii ei câte o lecție de română. Deci asta e nivelul la care statul ăsta învață minoritățile limba de stat. Deci e o realitate. Și atunci, mă rog, jurnaliștii ăia, mă rog, ei au căutat ce au vrut să găsească, au găsit ce căutau, de fapt. Acum, cu consensul Republica Moldova și cu aceste alegeri, e foarte greu, într-un sens, să zic, uite, să zic că e alb și negru, să zic că nu sunt importante. Evident că sunt aceste alegeri importante, în multe sensuri, dar cred că e exagerată, evident, această culoare geopolitică care se dă. Că noi nu salvăm, că retorica salvării țării nu e problematică în sine, adică salvăm țara de exemplu, de la declinul demografic. Noi am pierdut, nu eu, dar țara asta a pierdut cam o treime din populație. Au ieșit anul trecut au ieșit rezultatele recensământului și catastrofă. Suntem de la 4 milioane și ceva, suntem 2 milioane și ceva. Asta e puțin pentru orice, e puțin pentru acest sistem de protecție socială, să-l menținem așa. Deci eu sigur că vom avea pensii mici, mizerabile, va trebui să lucrăm până la 90 de ani, dar e puțin și pentru orice proiect de modernizare, să vrei să faci o industrializare ceva, o retehnologizare, să dezvolți, n-ai cu cine. E și o populație îmbătrânită, deci ai niște probleme mari și în sensul ăsta țara asta trebuie salvată. Țara asta nu are un proiect viabil de dezvoltare economică și dacă asculți pe concurență, unul îți spune, uite, dacă ajungem în Uniunea Europeană, totul se rezolvă de la sine, altul îți spune, dacă facem unire cu Rusia, toate se rezolvă de la sine. Ăsta e planul lor. Deci salvarea lor nu e salvarea țării, dar țara, deci retorica asta, cum ziceam, nu e problematică în sine dacă ar atinge niște probleme reale, doar că, din păcate, această retorică geopolitică a substituit practic orice alt tip de discuții. N-ai niciun fel de discuții. De exemplu, problema locativă, care, pe de o parte, e problema orașului Chișinău, dar Chișinău, conform rezultatelor finale ale ultimului recensământ, atrage cam jumătate din populația țării, ceea ce e altă mare problemă acestei țări, o țară hipercentralizată. Deci în Chișinău și în suburbii oficial în municipiu vreo 30 ceva la sută, dar dacă mai tragi și raioanele care sunt în jurul Chișinăului și care sunt oameni care fac naveta, așa ajung aproape la jumătate din populație. Și prețurile la apartamente s-au dublat în ultimii 2-3 ani, cresc cu 30% în fiecare an. Tu nu auzi chestia asta discutată. Tu auzi că cine iubește mai tare Uniunea Europeană, cine iubește mai tare Rusia, auzi că de alegerile tale, de rezultatul tău depinde, dacă îi votezi pe unii te vor trimite la război, dacă îi votezi pe celălalt te vor trimite tot la război de partea cealaltă. Și partidele vin cu chestia asta și le ești comod. Eu am scris un articol ieri, l-am publicat, în care ziceam că le ești comod, adică de ce naiba să vorbești economie când n-ai niciun plan economic, să vorbești soluții pe probleme sociale când nu le ai și dacă e mai comod să vorbești, nu te costă nimic să zici despre Putin, despre Macron, despre ea, ușor. Atunci înseamnă că nu e neapărat diferită raportarea pe care o vedem în România, în sensul în care asta căutam și eu și asta am mai căutat și pe stream și offline, ca să zic așa,
căutam să văd bine și totuși pentru Republica Moldova cine ce propune mai exact. Că în afară de fie ne unim cu Rusia, fie intrăm în Uniunea Europeană, nu pare să fie niciun program politic efectiv. Cam așa e. Cam așa e. O să mai revin asupra la asta, dar vreau să nu-mi scape. Eu am prost obicei de a uita că menționai aceste comparații și eu cred că ar trebui, deci ca cercetători, dar și ca grupuri de activiști, jurnaliști, oameni care, cum zic englezii, suntem like-minded, să căutăm nu diferențele care să ne conforteze cu, uite, la noi mai bine, dar la noi rău, dar la ei și mai rău. Sau avem și noi problemele noastre, dar la ei sunt general. Eu cred că ar trebui să căutăm similitudini și dacă le-am căuta, situația din Moldova, găsim tot mai multe asemănări. Sunt aceleași configurații de putere, sunt aceleași alegeri cam cu aceleași mize spre zero, partea asta geopolitică, deci toți, și voi și noi și bulgarii, că îi urmăresc, am făcut studiile acolo, și ucrainenii, și toată lumea salvează țara. Toată lumea e chemată să salveze țara, să facă niște alegeri de care nu depinde prea mult lucru. Și în toată lumea discutăm chestiile astea, faliile astea, est și vest. La noi să ajung la, nu știu cum e în România acum, nu vreau să mă dau tare, că cunosc chiar bine situația de acolo, urmăresc așa la nivel superficial, dar la noi și la alegerile locale Putin participă, adică ar trebui cineva la Moscova și stă și se gândește, dar cine în satul nenorocit nou din raionul ăla să ajungă primar? Nu, că ăla e omul meu și hai, deci senează pe fiecare. Deci ajungi și chestii de alea care sunt ridicole. Dacă le-ai spune în altă vreme și în alt context, le-ai spune cuiva, zici că mai omul ăsta nu sunt toți acasă, cum ar fi. Adică ăsta e ridicol, dar asta devine și un fel de chestii de asta serioasă. Acum, oferta, într-un sens, este foarte similară și foarte diferită. Foarte similară în plan economic. Toată lumea vrea capitalism. Cât mai mult capitalism. Investiții. Cât mai multe investiții. Ce chiar și comuniștii? Sau, adică... Păi da, nu sunt comuniști. Da, chiar bine, comuniștii cu numele. Adică realizez și eu că nu există. La fel cum nici PSD-ul din România nu e în niciun caz social-democrat. Comuniștii noștri acum fac parte dintr-un bloc, partidul... blocul electoral patriotic, cu socialiștii și cu ceva partid din Găgăuzia, care ieri a fost exclus din componenta. Deci, și așa, este o amestecătură foarte, foarte heterogenă de retorică de asta conservatoare cultural, cu multe religii, valori tradiționale, de asta și economic. Deci, ei zic că e nevoie de tehnocrați. E nevoie ca cât mai multă tehnocrație. Deci, e același mit sau e aceeași istorie cu nu avem un capitalism suficient de capitalist, dar că ei nu zic, uite, ei zic că sunt clanurile de la guvernare, dar uite, noi vom ajunge la putere, vom instala un capitalism de ăsta tehnocrat. Iar pasul zice că doar noi știm să gestionăm economia, noi am crescut aia și deci din perspectivă economică cu foarte puține nuanțe, care țin mai degrabă nici nu de politici sociale, pentru că eu nu consider că pensia e politică socială, e prestații, plată socială, pe care adică unii propun 10% și alții 15%. Dar o politică de asta economică, care să zic, uite, în Moldova în 20 de ani nu va mai exporta căpșuni eco, cum facem noi acum, sau va procesa, de exemplu, nu știu, anumite părți din lanțul valoric, de exemplu în textile. Noi procesăm la etapa asta finală. În Moldova, în zona textilă, se procesează, hainele vin tăiate și noi le facem cut and trim and sew, adică să tai, să decupează, să scoase eticheta și să exportă. Deci noi munca asta o facem. Și să vină cineva și să zic, în 20 de ani o să facem, nu știu, o să avem branduri moldovenești care o să exporte, o să facem, noi acum facem cablaj auto, în 20 de ani o să facem automobile sau o să facem chestia asta nu ai. Ai cea mai mare divergență ai la nivel de politică externă, evident. Așa, un fel de... Aproape nimeni nu-i pe centru. Toată lumea e ori înspre est și ori înspre vest. Și mai mici variații la gen politica asta față de minorități, că unii sunt unioniști și toată lumea vor să învețe limba română, alții zic nu, minoritățile trebuie sprijinite, trebuie să le păstrăm o leacă, să le păstrăm specificul și etc. Deci ai așa o mare variație geopolitică, dar la chestiile care contează, partea de economie, de exemplu. Da, chestiile care afectează zi de zi. Da, la ea ai aproape un fel de convergență, ceea ce nu e de mirare pentru că
deja de zeci de ani se implementează tot felul de proiecte de dezvoltare care s-a agreat întâi cu femei și orice guvern va trebui să facă exact treaba asta. Și acolo sunt niște cadre foarte dure, foarte rigide și guvernele știu că nici nu pot, nici nu au ambiția, și nici nu au curajul, și nici nu au viziune. Cum este istoria asta cu Uniunea Europeană, care Moldova a fost, și asta tot e o chestie care ar trebui să o menționăm, Moldova a intrat în orbita Uniunii Europene, o chestie care era total din neprevăzută înainte de război din Ucraina, acum, adică Moldova era ținută la un fel de ușă, parteneriatul estic, nu știu ce. Mhm. Acum, evident, încă nu sunt clare etapele următoare și viteza și direcția și restul, pentru că, de exemplu, Serbia stă ca țară candidată de vreo 15 ani aproape, 2000 ceva. Ah. Mhm. Da. Moldova are statut de țară candidată. Acum au Da. încheiat așa zisul screening și urmează negocierile. Acum, nu știm dacă negocierile se vor începe pe bune, pentru că e nevoie de acord unanim al tuturor țărilor Uniunii Europene și sunt mari probleme acolo, că Moldova vrea să meargă la pachet cu Ucraina, Ungaria are un fel de veto acolo. Deci sunt niște momente care pot fi depășite, poate nu pot fi depășite, dar dacă chiar și le punem fundal, să zicem că se întâmplă, da, în cel mai scenariu favorabil. Eu nu sunt sigur, de exemplu, că atunci când vor negocia condițiile de aderare, politicienii noștri vor ști să negocieze, vor avea curajul să negocieze condiții bune pentru zone strategice, de exemplu agricultura. Eu mi-amintesc că făceam studiile în Bulgaria când era în primul val, cel înainte de România, cele 10 țări care au intrat, și circulau legende pe la noi prin Facultatea de Științe Politice despre cum Polonia își negociază interesul, că negociază la bucată fiecare chestie din agricultură, capitole, nu știu ce. Acum eu nu știu dacă o să fie, eu mai zic, o să fie, în engleză sună mai bine, negotiation or capitulation. Negociere sau va fi, ai noștri vor merge și vor spune, semnăm orice, Da. doar dați-ne asta că noi vrem să raportăm alegătorilor că sunt progrese și că am avansat pe calea asta și pe urmă o fi alții o să discurci toată istoria asta. Dacă tot ai menționat de declinul ăsta demografic, totuși nu există frica că va deveni, cum s-a întâmplat, de exemplu, cu România, începând cu 2009 încolo, că va deveni și Moldova un, practic, bazin de forță de muncă migrantă, adică... Eu cred că, deci, într-un sens la noi asta s-a întâmplat deja. Cam când s-a întâmplat în România. Doar că în România probabil s-a mers legal, din Moldova s-a mers ilegal. E plină, n-a scris nimeni încă. Decât, de fapt, există ceva lucrări artistice. Constantin Cheianu, care acum e pe listele PAS, scris ceva, o carte în container despre modurile cum ajungeau moldovenii în UE înainte să avem regim liberalizat, înainte ca cetățenia românească să se dea masiv, înainte ca și România să aibă regim liberalizat de viză cu EU. Deci se fugea pe draci, se fugea în containere, în cisterne, se fugea ilegal prin poteci, așa. Deci, într-un sens, Moldova deja a avut partea asta de brain și labor force drain. Adică deja populația, cine a vrut și cine a avut să fugă, a fugit. Deci noi ne confruntăm cu situația asta. Și într-un sens, Moldova nu mai este un bazin de forță de muncă ieftină, pentru că nu mai este forță de muncă ieftină. Toată a plecat. Înainte ca să... Deci aia pune niște dificultăți specifice și eu nu văd, iarăși, nu văd o discuție aici. Dar acum și ieri, cred că ieri a fost, după ce toată campania s-a discutat despre arme rusești, despre Putin, despre nu ne vindem țară, ieri și președinta țării, într-un interviu, a zis, eu văd că nici societatea civilă nu sunt deloc satisfăcută de faptul că nu discută problemele reale ale societății. Și zic, păi, dar cine să le discute? Dacă politicienii nu le discută, cine o să le discute? Noi le discutăm așa. Nu văd... Evident, chestia asta e tot sensibilă cu declinul demografic. N-aș vrea să fie... Că poate fi întoarsă foarte rapid într-o albie, dacă pot să zic așa, reacționară. Că pot să zic, declin, moldovenii, nu știu ce facem? Închidem granițele. Interzicem avortul. Întoarcem femeile de la fabrică, de la oficiul înapoi în familia tradițională și să nască 10 copii, chestii 300 Deci, e o chestie sensibilă. Moldova a intrat într-un fel de tranziție demografică
oarecum naturală în care se întâmplă. Deci se întâmpla și se întâmplă peste tot. Femeile, în momentul în care deci crește nivelul de viață, crește nivelul de educație, apar oportunități, natalitatea descrește. Asta, toate țările din lume trec prin treaba asta. La noi s-a agravat și la noi chestia asta e agravată și de această migrație. Acum, întrebarea nu e dacă suntem prea puțini, dar suntem prea puțini pentru ce? Cum ziceam, dacă eu nu văd un proiect de țară care să zice, uite, vrem să ne reindustrializăm, vrem să facem Moldova Hub, nu știu ce, și avem nevoie de 3 milioane de oameni, programatori, ingineri și nu știu ce, și atunci hai să vedem cum îi educăm. Dacă noi îi educăm, îi importăm, pentru că oarecum tristă e realitatea în Republica Moldova în comparație cu alte țări, există totuși și suficient de multe alte țări pentru care Moldova e o zonă foarte atractivă. Și văd deja pe străzile Chișinăului se întâmplă în zonele astea de servicii curieri, văd tineri de alte etnii, rase, bănuiesc că ca și în România, Da. nepalezi și alții. Problema e că ei vin acum într-o țară în care oricum protecția drepturilor muncii îi muci, îi zero aproape. Și în momentul în care vrei real să ai un program care să integreze oamenii ăștia și oamenii ăștia să pună bazele să integreze într-o societate și împreună, spuneți, bazele unei creșteri, așa, trebuie să ne gândim și la acest aspect. Ei trebuie să vină, trebuie să le se garanteze anumite condiții, inclusiv dreptul la muncă, etc., protecție de la exploatare, ori ce auzim noi acum sunt chestii oribile, adică vin oamenii și lucrează în industria asta de platformă, curierat și așa, e strașnic, adică ei lucrează ca și peste tot, contracte zero, Da. mai sunt muncitori aduși în zona textililor, știu că a fost și un scandal anul trecut, un grup de vreo câteva sute de cetățeni ai Bangladeshului și ei lucrau în condiții aproape de robii, deci au fost cazați pe teritoriul unei fabrici de astea. Oamenii nu puteau să părăsească fabrica, că n-au unde să plece, le s-au luat pașapoartele și deci asta nu seamănă viziune, că gen noi sunt important forță de muncă. Și legat de asta, evident, societatea moldovenească e o societate destul de, nu vreau să zic conservatoare sau ceva, dar e o societate destul de provincială în sensul în care noi nu suntem populații sau civilizații de asta diasporică, colonizatoare, expansionistă. Eu sunt în Chișinău, de exemplu, de Paști sau de Revelion, orașul e gol, că toată lumea merge la țară să-și vadă rudele. Noi toți suntem la țară. Eu am văzut toată copilăria mea 2 dealuri, adică apropierea asta pe care noi am vrea într-o societate în care sunt oameni de diverse etnii, diverse rase, diverse culturi, diverse limbi, diverse religii, ea nu se întâmplă automat. Oamenii trebuie pregătiți și eu nu văd nici zona aia de discurs, de politici în care să încercăm să educăm cetățenii moldoveni că lumea e mai mare decât satul și decât Europa și decât nu știu ce și să creăm condițiile ca oricine să fie aici, să fie binevenit. Noi, cum ziceam, eu zic că noi trecem acum în Moldova printr-un proces de demodernizare și suntem într-o zonă aproximativ, asta e teoria mea, speculația mea, că suntem aproape de într-un fel de interbelic. După interbelic, noi ne mișcăm în direcția opusă. Adică, deci, în sensul ăsta, noi avem nevoie să ne mișcăm în altă direcție, dar noi ne mișcăm în partea aia. Noi căutăm copiii de cai morți. Cine a fost Ștefan cel Mare, Gebrădaci și chestii de astea. Da, legat de chestia asta cu regresul modernității, citisem, cred că alaltăieri, pentru că dăduseră ăștia de la The Left EU. Cunosc diverse grupări, probabil da, făcuseră un comunicat la un moment dat despre problema libertății de exprimare, cazuri de represiune politică și mă întrebase cineva în chat cam care sunt dovezile și am arătat un raport al Amnesty care semnalează tot așa o eroziune a libertății de exprimare, tot felul de cazuri, am înțeles că au fost și cazuri menționate acolo în Amnesty de torturi și chestii de genul. Și ai menționat și tu de partidul ăsta pro-rus, Inima Moldovei, care a fost exclus din competiție, zicea presa din România, pentru suspiciuni rezonabile de finanțare ilegală. Suspiciuni. Nu vreau să discutăm neapărat partide, că știu că e ziua de tăcere sau mai știu eu ce, dar ți se pare că există în ultima vreme o formă de, poate e mult spus, represiune politică, poate e mult spus organizată în Moldova? Bun, eu o să mă citez. Da, te rog, nu e nicio problemă. Într-un articol pe care l-am publicat ieri și care am zis-o pe șleau și pe față că din punctul
ăsta de vedere, Moldova alunecă spre un autoritarism, adică eu am zis un fel de europenizare, integrare europeană, dar fără democratizare, adică fără Mhm. consolidarea democrației. Și am folosit cuvântul autoritarism, care are conotații, evident, multiple pentru fiecare. În română nu există expresia asta, autoritarism moale, probabil, dar eu aș zice așa un soft, cum Mhm. depinde. Deci, în mod clar există, și aici marea problemă este incapacitatea, și nici nu știu, incapacitatea statului, pe de altă parte, pe de altă parte lipsa de credibilitate a proceselor gestionate de guvernare, în sensul în care uh, există există circuitul ăsta de bani murdari care vine din Rusia sau Mhm. din anumite zone mafiote pentru cumpărarea alegerilor. Pe asta nu există niciun dubiu, dar modul în care statul le documentează, modul în care statul le monitorizează, modul în care instituțiile răspund, modul în care le aplică pe aceste sancțiuni, el trezește extrem de multe dubii. Adică ieri a mai fost exclus și alt partid. A, da? Da, seara, pe la vreo 10 seara, ceva de genul ăsta. Care partid a fost exclus după ce vreo 3 luni, din iulie până în septembrie, a primit nu știu câte sute de mii de euro, tot de acolo din aceleași surse. Și Mhm. mă întreb, bun, tu ai știut chestia asta până în ultima zi a alegerilor. De ce în genere l-ai admis partidul ăla? Pentru că campania oficială a început în 29 august. Mhm. Deci, dacă partidul ăla din iulie până în septembrie, deci în iulie deja primea bani, era momentul atunci să acționezi și nu-l accepți în cursă. Pentru că asta decredibilizează întreg procesul. Au mai fost mai multe momente de astea în care instituțiile acționează într-un fel care nu face decât să strezească niște suspiciuni că toate acțiunile astea sunt în favoarea cuiva, adică scot Mhm. diversi și evident vicează procesul, pentru că nu mai poți să ai încredere într-un proces în care oamenii, partidele sunt acceptate, pe urmă scoasă cu ăsta, cu partidul care l-ai menționat tu, Mhm. Inima, sau cum îl cheamă? Inima Inima. Moldovei, da. Da, pe ăla a fost scos pe Partidul urmă, Republican, Inima da, Moldovei. da, a fost acceptat, pe urmă e limitată acțiunea, pe urmă iar la nu știu ce instanțe, iarăși l-au reintrodus, pe urmă l-au scos, adică ori ai dovezi, ori nu ai, așa, Mhm. pare un joc cu miza de a agita, așa, și asta evident decredibilizează întreg procesul. Ceea ce nu înseamnă că nu există un substrat și ceea ce nu înseamnă că, de exemplu, nu se întâmplă, cum eu sunt foarte atent o să fiu foarte atent la modul cum formulez, dar ceea ce nu înseamnă, de exemplu, că nu există anumite acțiuni care pot fi interpretate și din partea elaltă. Pentru că înainte de alegeri, înainte de declanșarea campaniei electorale, vin oficialii europeni la Chișinău și zic Moldova va beneficia de 2 miliarde de euro, 1,9, nu știu ce ajutor. Asta tot poate fi într-un context electoral. Și pe urmă, partidele așa zis pro-europene fac mare caz din treaba asta, zic, uite, asta vom rezolva din banii ăștia, vom face asta. E tot la limită e un act de cumpărare al loialității. Nu este Da. echivalent, evident, pentru că în partea elaltă banii vin pe scheme murdare și vin când zic scheme murdare, vin pe scheme ilegale, pentru că nu există posibilitatea de a transfera bani direct din Da, Rusia da. acum și suferă inclusiv oameni de rând care sunt moldoveni care muncesc acolo. Și, într-un sens, eu cred că asta e marea chestie, paradox și ironia al votului moldovenilor, că el costă și toată lumea știe că costă și nimeni nu-și mai face iluzii că ăsta e vot sincer, așa onest sau valori. Nu, unii ne cumpără dintr-o parte, alții încearcă să ne momească din altă parte. În România e destul de greu, mai ales în bula asta de liberali, progresiști, whatever. E destul de greu să discuți despre chestiile astea care pot fi interpretate ca ținând parte a unui anumit zone politice. Adică ești imediat labeled putinist sau mai știu eu ce. Mai sunt chestii care sunt strict de codul penal, adică din câte am înțeles recent a fost modificat ca să extindă definiția trădării și să o ambiguizeze cumva. La noi și mai pe față. Adică anul trecut, ca să vorbim despre trecut, ca să vorbim despre prezent. Da. Anul trecut am fost în centrul să zicem, unei situații scandaloase, când noi la platformă am făcut un interviu cu David Schwarz despre Cu David, da. despre cenzurarea unei piese de teatru, în care David Bietu a vrut să vorbească despre corupție în Republica Moldova și o documentat, așa cum e el onest, o documentat, citit în presă, au făcut interviuri cu jurnaliști de investigație
adică a fost extrem de onest și extrem de sârguincios și extrem de deschis. Când spectacolul aproape era gata, cineva de lângă apropiată, o persoană apropiată unei alte persoane apropiate a președinției, deci a sunat la președinție, a scris, a zis, păi, ăștia la teatru fac chestii groze, fac năzbâti, ei vorbesc despre corupție posibilă corupție în rândurile partidului de guvernament. După un telefon de la președinție, spectacolul a fost anulat și noi am vorbit despre asta. Deci, în acea discuție halucinantă în care părțile au recunoscut și că s-a dat telefonul și că oamenii nu citiseră piesa, dar deja dădeau cu presupus că trebuie interzis pentru că vorbește de rău despre integrarea europeană. Deci, eu am undeva o colecție întreagă de epitete și de astea caracteristici cu care am fost înjurați, că suntem acțiuni bine diriguite care sabotează efortul Moldovei de a se integra în Uniunea Europeană, putiniști și nu știu ce. Deci, la fel, e același, e o chestie care ține evident și de faptul că unii oameni fac pe plac puterii și sunt servili puterii și îi slujesc puterii. Pe de altă parte, ține și de un fel de, și asta e partea cea mai, eu cred că partea cea mai problematică, că aceste, să zicem, această orientare geopolitică, care e doar orientare geopolitică, Moldova se orientează spre UE sau în partea aia, ea în Moldova joacă funcțiile unei ideologii de stat, fără a se numi ideologie. Dar e înscrisă în Constituție și ai cumva un fel de asta. Nici nu poți discuta nici măcar la nivelul acela, dar hai să vorbim despre problemele reale ale Uniunii Europene, despre care vorbește toată lumea. De exemplu, deficitul democratic. De exemplu, despre faptul că n-a fost solidaritate cu ocazia crizei din 2008-2009 atunci, mai ales în raport cu țările din Sud, Grecia, Irlanda, Spania, etc. Nu ai nici asta, trebuie doar de bine. Și pe locuri un fel de sentiment religios, dar funcționează și ca un consens ideologic pentru că ralează, le dă unor partide care altfel nu au ideologie, le dă ceva, le dă un fel de platformă. Și evident, asta a fost agravat și de acest război din stupid și criminal din Ucraina, care a rezolvat câteva probleme mari pentru această situație. Pe de o parte, o amânat, anulat și suspendat orice discuție despre, de exemplu, ce a fost perioada aia sovietică. Pentru că s-a mers pe ideea că Rusia este o țară moștenitoare a Uniunii Sovietice și acea istorie sovietică a fost ca și istoria Rusiei acum una de agresiune și expansiunea a fost și aia. Deci noi nu mai discutăm ce a fost, cum s-a întâmplat, ce s-a întâmplat, să evaluăm trecutul ăla. Și asta a funcționat ca un fel de bâtă cu care au fost loviți oamenii care mai nu treau, de exemplu, speranță pentru un proiect măcar social-democratic, dacă nu socialist. Pentru că în momentul în care vreți ca Uniunea Sovietică, vreți lagăre, sau vreți, duceți-vă în Rusia, vreți, de exemplu, protecție socială, sau vreți salarii decente, sau nu știu ce, deși pentru orice om care e întreg la minte, e clar că Rusia nu e nici rai socialist și nu e nici model politic, nici model economic de imitat, nu e nici acolo în care să zici, să te uiți cu ochii deschiși și să zici, da, vreau, nu vreau. Eu nu vreau, nu e niciun model acolo. Dar asta a consolidat și mai mult acest tip într-un sens de gândire unică. Gen, Uniunea Europeană e totul. Și eu zic că această divizare în alb și negru a realității politice, în care fie ești de-ai nostru, fie ești împotriva noastră, care amintește foarte mult, de exemplu, de logicile astea totalitare, inclusiv, de exemplu, de bolșevici și tot așa și tot așa. Deci asta lasă în afara orizontului gândirii și imaginației alte alternative care mi se par de asemenea reale. Eu cred că Moldova ar trebui și poate și chiar e obligată să se gândească și la alte tipuri de parteneriate cu alte țări din sudul global. Adică noi suntem. Și asta nu-i neapărat rău să căutăm parteneriate economice cu țări din sudul global, din America, din Africa, din Asia sau așa. Asta nu e, deci Uniunea Europeană procesul de integrare europeană care se întâmple. Iarăși, la nivelul ăsta foarte, foarte general, probabil Moldova nu ar avea nicio șansă dacă rămâne singură așa o țărișoară micuță în cadrul când ai blocurile astea mari care concurează între ele. Și Moldova probabil
ar trebui să aibă relații foarte bune, dacă nu se integrează chiar în Uniunea Europeană. Dar asta nu înseamnă că îi tai celelalte legături. Iar faptul că noi nici nu vrem să discutăm asta și orice încercare de a ieși din chestia asta, Uniunea Europeană și gata, e taxată ca putinism sau sabotez integrarea europeană, ne sabotează pe noi. De fapt, eu mai ironizez uneori că asta e un fel de cult cargo de asta. Da, Când am ocazia, că am mai fost la Bruxelles de câteva ori și ne-am întâlnit cu grupuri de stânga sau pe unde ne mai întâlnim noi așa și zic că dacă orice birocrat european sau oricine are dubii despre viabilitatea proiectului european, lasă să vină la Chișinău și aici o să aibă ocazia să vadă oameni care cred că european e rai pe pământ. Deci dacă ai dubii, vino aici. Da, mi s-a părut, ce mi-ai zis mi-a adus aminte de un episod chiar după începerea războiului în România, nu știu dacă ai văzut, este un lanț de magazine, se cheamă, cred că Berețca, se citește, Berețca. Berezca, așa. Și când a început războiul, le-au găsit dintr-o dată tot felul de probleme financiare și i-au închis. Și au ieșit oamenii, patronii de acolo și au zis, ne-ați închis, noi nu avem nicio treabă cu Rusia și 80% din ce importăm e din Ucraina. Adică, practic, ați distrus o afacere de export a Ucrainei. Și doi, mi-a adus aminte faptul că e vorba aia prin mediile astea de stânga, mai ales din America de Nord. Orice acuzație e o confesiune. Adică ajung să fie fix ceea ce descriu că e Rusia în momentul de față. Adică ei sunt... Și e acel episod celebru pe care nu știu dacă l-ai văzut cu doamna von der Leyen, care spune unui protestatar că dacă erai în Rusia, vei fi arestat. Da, și el e arestat. Mai îi spun cătușele, da. Da. Păi, de-aia, de exemplu, eu în Moldova sunt real îngrijorat de asta. Acest proces de integrare europeană nu are neapărat o dimensiune democratică. Da. Și eu nu sunt cel mai necritic și entuziast fan al integrării europene. Există oameni pentru care Uniunea Europeană, cum ziceam, au sentimentul ăsta religios și ei chiar cred că asta înseamnă democrație, etc. Dar faptul că în numele acestui, care și procesul se întâmplă într-un fel destul tare netransparent, deci Uniunea Europeană are și ea o responsabilitate pentru ce se întâmplă. Faptul că se întâmplă asta, faptul că se sacrifică de dragul vitezei procesul de integrare, se sacrifică diverse procese democratice, asta pune probleme pe termen lung. Noi s-ar putea să ne trezim în Uniunea Europeană ca societate, dar o societate destul de autoritară așa. Și eu cred că o mare parte a societății moldovenești e ok cu asta. Pe mine asta mă îngrijorează cumva, că noi aici în Moldova ca stângiști, ținem și poziții liberale. Uneori ai nevoie de libertate. Nu-i nimeni să apere pozițiile astea, să zică, păi, astea sunt drepturi, astea sunt proceduri democratice. Tu zici, asta e dreptul la liberă exprimare, asta e asta. Deci nu e asta. Oamenii zic, ok, da, nu e democratic, dar dacă îi bat pe adepții, îi bat, să zicem, în ghilimele, dar nu îi bat așa fizic, dar dacă dau în adepții integrării cu Rusia, e bine, pentru că, mă rog, asta ne ajută să ajungem cauza noastră. Da, nu e bine că Consiliul Audiovizualului ia licență TV, nu e bine că partidele sunt interzise, dar astea sunt partide pro-ruse, deci e bine ce se întâmplă. Și atunci te întrebi, ok, dacă tu sacrifici asta, rămâi cu ce? Tu crezi, pe lângă că creezi o tonă de precedente pe care un alt partid la un moment dat poate să vină și să le folosească la fel, dar tu nu consolidezi, nu întărești niciun fel de instituție. Și asta e problem pe termen lung și este și exact și momentul ăsta pe care îl zici. Deci atât al critic pe Putin, dar în anumite practici așa te uiți într-o parte, deci dacă n-ai fi un cetățean de ăsta așa, nu e atât de mare diferența. Cred că a ajutat aici și acum eu am fost un cetățean foarte disciplinat în timpul pandemiei, dar pandemia a schimbat clasa politică în Moldova, în sensul în care a învățat-o să facă uz și abuz de acel instrument care se numește situații de excepție sau situații excepționale. Da. Noi la un moment dat în Moldova aveam vreo 3 așa în paralel. Era situația excepțională legată de război, de criza energetică, în sănătate publică și încă nu știu ce. Deci erau vreo 3-4. Eu am învățat să fac tot felul de chestii, practic suspendând procedurile astea democratice, începând de la transparența achizițiilor până la tot felul de alte lucruri. Deci ei s-au învățat să trăiască într-un regim așa de excepție, de situație excepțională în care regulile normale sunt suspendate. Și cred că într-un sens ei se comportă așa. Și războiul care încă continuă, eu cred că la un moment dat era oarecum ironic că în Ucraina, care era în război, nu era situația excepțională, dar Moldova era legată de războiul din Ucraina. Cred că asta tot a contribuit enorm și asta o spun, zic că
mă rog, ar fi trebuit să avem liberali care să zic treaba asta și să ne aliem cu ei și să spunem, da, aveți dreptate, uite, nimeni nu mai respectă regulile astea de joc, așa. Dar observ cu îngrijorare și mă îngrijorez, evident, pentru că e tot mai greu în Moldova să ai o opinie diferită. E tot mai greu să ai o opinie care e cumva în divergență față de opinia majorității și nu devine mai ușor. Mi se pare că există un vid al unei mișcări cât de cât coagulate de stânga, vid de care profită cumva și această stânga care e cu numele. Când ne-am creat ca platformă în 2013, vreo 2 ani de zile trebuie să demonstrăm că nu sprijinim gulagurile și nu avem fantezii erotice cu Stalin. Adică, deci, în momentul în care zici, dar noi vrem să discutăm despre politici sociale, nu, dacă voi ziceți că de stânga înseamnă că neapărat sunteți comuniști, de staliniști. Deci suntem într-o zonă în care însăși faptul de a te numi de stânga deja îți creează câteva dezavantaje. Evident, mai e și problema asta mare că până recent în Republica Moldova era extrem de dificil să creezi un partid și atunci locurile erau ocupate de tot felul de oameni și evident nișa asta comuniști, socialiști, pui un seceruș în ciocan, zici ceva de Uniunea Sovietică și îți aduce niște voturi. Exemplu cel mai clar a fost în alegerile, cred că în 2014 am avut parlamentare și am avut Partidul Comuniștilor și a fost și Partidul Comunist Reformator, care nu avea nici membri, nu era clar ce-i cu dânsul, avea o pagină pe Blogspot, atât avea. Și-au luat sub 6%, adică cât pe ce să treacă pragul electoral. Wow. Și nu avem mișcare de stânga din o tonă de motive, majoritatea dintre noi deja suntem în zone în care cum e o discuție lungă ce mai înseamnă stânga, cine-i obiectul sau clasa socială a stângii, etc., etc. Văd că suntem și în România discuția asta. Noi suntem niște oameni din zona asta mai activistă, dar într-un sens, din punct de vedere a clasei, deși eu mă consider precar, probabil sunt un fel de middle class, așa. Sunt la partea de sus a precariatului, la partea ceva de genul ăsta și funcționăm în regimul ăsta întrucât legislația moldovenească, de exemplu, privind la cooperative, este foarte retrogradă din anii 80 și nu avem o legislație bună cooperativă, funcționăm în zona asta de ONG-uri, inițiative non-formale, etc., cu destul de contact limitat cu masele populare, cu destul de mare neîncredere în acțiunea colectivă comună. Eu cred că asta e marele nostru handicap. Deci nu avem o stângă pentru că noi nu prea ne-am învățat să facem lucruri împreună, nu prea credem că putem face lucruri împreună și atunci fiecare le face pe capul lui mici bule, așa în zona asta artistică, nu știu care, ne lipsește un limbaj. Cred că suntem la etapa asta de constituire, dar până una alta, toată lumea ezită să se bage în partide, toată lumea ezită să participe în viața asta politică formală și atunci stânga asta pe care o construim noi, un fel de stângă așa non-partinică, ea e mai mult culturală, e și economică, dar avem hibe mari, de exemplu, în partea asta de teorie critică pe zona culturală suntem destui de mulți. Nu avem 2-3 economiști de stânga sau economiști așa care... Pentru că pentru unele discuții îți trebuie și competență din zona aia. Economiști îți trebuie ingineri, îți trebuie tot felul de alți experți pe care nu-i avem. Deci, din motivul ăsta, într-un sens, e obiectiv că suntem acolo unde suntem. Că noi, condițiile nu sunt propice, trebuie să ne gândim. Noi ne aflăm în perioada asta în Moldova, ne aflăm într-o situație în care, pe de o parte, ne disociem sau trebuie să ne învățăm să redescoperim ce a fost de stânga în anii ăia de socialism, că au fost mișcări antifasciste pe care trebuie să le reconectăm, au fost mișcări ecologiste, feministe, deci au fost mișcări pe care noi le-am uitat forțat în anii 90 pentru că, mă rog, așa era, toată lumina venea de la vest dintr-o dată și de-aia zic, mi-mi pare rău că noi nu discutăm ce s-a întâmplat în acel trecut al nostru, pentru că avem modele, avem teme, altfel ne trezim că importăm teme din vest care nu prea prind, adică în momentul ăsta de a sintetiza ce vine, nu ne uităm suficient de mult în zone similare ca a noastră. Noi ne uităm la New York, Berlin și Paris, dar nu ne uităm, de exemplu, la Bogota, în Lima sau în Africa sau în altă parte, sau în Indonezia. Sau chiar în zonele din est, țări care trec ca și noi. Adică ar trebui să ne uităm acolo ce se întâmplă. Dar deocamdată mica asta stângă, mare minune că existăm. În context atât de autoritar de dreapta, într-un context atât de nefavorabil oricăror
măsuri de protecție și politici sociale, e mare minune că existăm. Eu zic că faptul că suntem oarecum vii și menținem flacăra asta, dacă pot să zic așa, sună poate patetic, dar faptul că existăm deja nu trebuie să uităm. Construim micile noastre alternative, evident, marile idei s-au destrămat într-un sens și atunci trebuie să ne gândim cum reconstruim. Nu cred că are cineva un răspuns și aici deja ies din cadrul moldovenesc. Nu cred că are cineva un răspuns cu privire la cum trebui să arate stânga, de exemplu, în estul Europei sau care e marile proiect de stânga la nivel Da, global. e în general greu să vorbești în estul Europei Da. onest despre trecutul. Da, eu mă refer și la lipsa unei imaginații pentru viitor, adică Da. nu prea știm cum o să construim. Deci trecutul trebuie să ne clarificăm, trebuie să recuperăm ce e recuperabil de acolo, dar și viitorul, adică așa nu prea văd idei de alea seducătoare mari. Probabil poate că e și momentul, trebuie să le construim și de aia e tare important ce facem. Important să construim mici organizații, important să construim mici colective, să stăm în ele și să învățăm și să trăim conform altor practici, să învățăm valori de astea, pentru că, de fapt, noi în momentul în care ne-am trezit, eu am început să mă politizez relativ târziu, vin dintr-o familie țărănească. Părinții mei, angajamentul lor politic era pentru cine votăm. Și asta nu zic cu aroganță sau să zic așa cu desconsiderare, nu, așa era, adică nu se prea discuta politică în familia mea. În momentul în care am început să mă politizez, mi-am dat seama că tot în jurul meu e oarecum, e aiurea și noi ca lumea, adică tu vrei valori de alea, să trăiești în solidaritate, dar tu, de exemplu, muncești în structuri care nu sunt solidare, sunt structuri ierarhice. Tu vrei internaționalism, tu ești într-un cadru național. Vrei, de exemplu, să ai cooperare în această solidaritate, dar ești pus în contexte în care tu concurezi, în medii doar concurențiale. Deci e nevoie să schimbi lumea din jurul tău ca să ajungi la societatea aia. Și din perspectiva asta, eu ca anarhist așa, experimentul sovietic a fost grozav în anumite aspecte, dar n-a fost utopia aia care trebuie. Deci avem mult de muncă și munca nu e doar la marile idei, dar și la practicile astea mici, care noi nu ne-am învățat încă să trăim împreună, să lucrăm împreună, să construim ceva împreună, să facem acțiuni colective. Și faptul că în jur avem cultura asta a acțiunii individuale și a individualismului deșanțat, tot nu ne ajută. Adică condițiile sunt extrem de defavorabile. În Moldova, asociația pe care gestionez, se ocupă de drepturile muncii. Nu o să-ți vină să crezi, dar e ca și cum, nu știu, să vorbești despre drepturile muncii, nu poți aproape deloc deschis. Pentru că în momentul în care inviți muncitorii la ceva, în situații de astea, un local public sau într-un spațiu public să discutăm despre asta, păi nu, dar dacă mă vede patronul. Adică să vorbești despre drepturile muncii, trebuie să te vezi cum citești cărțile de spioni. Ne-am văzut la apartamentul conspirativ și am vorbit așa și noi. Ne-am adunat la apartamentul conspirativ și am vorbit despre sindicate. Adică acolo suntem. Și mai e și acum o super prietenii mei de la sindicate, dar mai e și problema că noi avem o singură confederație sindicală și care tinde să monopolizeze toată acțiunea sindicală și e destul de confortabilă. Adică ei și joacă un fel de poziții de aliat de umbra guvernării și nu sindicat de asta militant, sindicat radical care să caute noi membri. Zonele cele mai sindicalizate sunt angajații din sectorul public, medici, profesori, etc. În sectorul privat dacă nu mă înșel, e vreo 20% și majoritatea sunt fost întreprinderi de alea mari, construite pe vremea socialismului sovietic, care au moștenit structuri așa sindicale, dar în instituțiile astea noi nu. În momentul în care află patronul că vrei să faci sindicat, dintr-o dată te trezești dat afară și asta e... Da. Deci, e o situație tristă și acum Moldova, ca parte a procesului ăsta de aderare la UE, a semnat, nu știu ce, deci este programul cu munca decentă și trebuie să adopte niște directive UE, una dintre ele fiind ceva de genul care obligă să ajungem la 60%, 60-70% de rată sindicalizare și eu nu văd cum asta se întâmplă, adică, mai ales în zona asta privată în care... Dar, mă rog, dar situația extrem de tristă pe partea asta. Deci noi asistăm acum un grup de femei de la o fabrică de îmbrăcăminte din nordul țării, care, de ce lucrau la fabrică, pe 3 luni n-au primit salariile și fabrica s-a închis pur și simplu. Și ele acum merg și acționează în judecată fabrica, se luptă în instanțe și 2 ani durează procesul. Și, deci toate instituțiile statului s-au spălat
s-au spălat de acest caz. Au zis, Inspecția Muncii au zis, aveți drept să vă adresați în judecată. Deci Inspecția Muncii nu a făcut un deget. Procuratura nu a vrut să investigheze în niciun fel. Deci în momentul în care, conform legislației moldovenești, probabil și legislația românească, dacă, de exemplu, eu îți spun, vino și muncește, eu o să-ți dau salariu, dar la urmă nu ți-l dau, asta e muncă forțată. Pentru că eu te-am mințit. De fapt, ți-am promis, dar și sunt destul de temeri pentru a porni inclusiv acțiuni de astea penale. Da? Poliția tace și, mă rog, noi le asistăm femeile alea, am angajat un avocat, le ajutăm să scrie cererile către instanță, am făcut tot felul de sesizări și la procuratură și la așa, dar e un fel de nici nu ignoranță, că nu știu, dar e inacțiune totală a statului în privința apărării drepturilor muncii. Și asta mi se pare domeniul poate cel mai important, pentru că relațiile de muncă sunt relațiile în care intrăm cel mai frecvent. Da. Mai frecvent poate și decât cele în familie. Nu ne căsătorim, asta e altă treabă. Putem să nu ne căsătorim, dar... De muncit toți muncim. Da. De muncim toți muncim și... Cel puțin în cazul României, mai ales partidele care sunt asumate de dreapta, că în general oricum sunt toate de dreapta, dar ale asumate de dreapta în România, au un discurs antisindicalist foarte puternic, adică pe față. Zicând că 20% din privați, din zona privată e sindicalizată, cred că e mult mai mult decât în România, by the way. Adică... Da, dar întreprinderi mari, de exemplu, au fost întreprinderi care au fost de stat, de exemplu, întreprinderea de gestiune rețelelor de gaz sau rețelelor electrice. Ele au fost întreprinderi de stat și acum au fost privatizate și când zici, de exemplu, Premier Energy, care e asta de la electricitate, are sindicat, dar l-a moștenit de la nu știu ce, Mold Energo sau ceva de genul ăsta. Da, și la noi discursul pe față, dinspre partidele de dreapta, circulă butada asta că e mai ușor să bagi un om la pușcărie decât să-l dai afară de la lucru. Deși, realist vorbind, sindicatele, poziția lor a fost extrem de slăbită în ultimii ani, în sensul că deliberat slăbită. Până acum, de exemplu, dacă era sindicat, trebuia să fie acordul sindicatului, dacă o persoană să fie concediat pentru o anumită chestie. Acum nici măcar sindicatele sunt consultate, adică le se spune și lor. Și evident sunt diverse trucuri sau moduri în care guvernările nu discriminează, dar discreditează sindicatele. De exemplu, când sunt oameni pe care ei vin și îi dau afară politic. Stă omul și muncește acolo, vine nou partid și vrea să-și aducă oamenii lui. Și îl dă afară pe un om, ăla merge în instanță și se reangajează pentru că a fost condamnat, a fost dat afară abuziv și pe urmă ăștia îmblu și se plâng, uite, din cauza că avem reglementările alea rigide în domeniul muncii și sindicate, etc., de-aia nu putem da afară nici oamenii corupți. Deci are și nota asta. În rest, noi de fiecare dată glumim așa cu tristețe că toate reformele vin partidele cu programe de astea economice uneori sau sociale super ambițioase și primul lucru care îl fac, umblă la codul muncii. Mai flexibilizează. Deci asta e, indiferent cine vine la guvernare, că e de dreapta, că e de centru-dreapta, că e pretins de centru-stânga, ei umblă la codul muncii pe care vor să-l mai flexibilizeze, cum zic eu, că să mai adună să mai vină niște investitori străini care nu vin. E oricum întreg, adică cel puțin Comisia Europeană are când a fost votată în plan simplificarea, sub pretextul simplificării birocrației, de fapt e flexibilizarea codului muncii. Asta e și cred că e îngrijorător dacă deja se întâmplă asta în Republica Moldova, integrarea în Uniunea Europeană o să vă aducă și mai multă flexibilizare, care o să devină oamenii gume la cât de flexibili o să fie. Da, noi avem, din păcate, prea devreme, adică lipsesc studii sau lipsește elementar o analiză a impactului, pentru că măsurile astea au fost adoptate acum câteva luni. Înainte de alegeri a fost adoptată legea cu privire la freelancer, deci era o zonă întreagă de oameni din IT, traduceri, artiști așa, care funcționau în diverse regimuri de astea și pentru ei s-a făcut generos domeniul ăsta de freelancer și nu știu cum funcționează legea asta, când nu e clar nici mecanismul, nici nu știu. Tot înainte de alegeri a fost adoptată legea cu privire la muncă prin agent temporar, ceva de genul ăsta, gen pentru anumite munci, agent temporar. Deci tu, dacă eu aș vrea să lucrez la tine, nu fac contract cu tine, dar mă duc la o agenție de asta care are licență de a face de asta joburi temporare și eu fac contract cu ei și mă duc la tine și tu nu mă concedezi pe mine. Pur și simplu reziliez. Eu lucrez la tine, de fapt lucrez pentru agenția aia. Și mie deja mi se par chestii extrem de îngrijorătoare.
Dar, din păcate, încă suntem la etapa în care nu le știm impactul. Că noi mai avem o chestie aici în Moldova, că adoptăm legi, dar la implementarea lor e o problemă. Trebuie să facem mecanisme clare cum funcționează legea asta, că asta cu freelancerii se presupune că trebuie să deschizi un fel de cont, trebuie să te înregistrezi, trebuie să declari într-un fel venitul și nu știu dacă există și hotărârile de guvern care să o facă să lucreze așa la modul concret. Da, din experiența, acum hai să zic așa, din experiența pe care o am, n-am cum să mă gândesc că legea asta a fost făcută în favoarea celor care muncesc, adică, deci mai degrabă mă aștept în partea aia să fie înclinată balanța. Vreau să te întreb, e foarte, foarte multă insistență acum pe rolul diasporei, probabil și din cauza ce ai spus tu că a fost migrația foarte mare. Eu nu prea știu cum e diaspora moldovenească, din ce zonă e și te întreb mai exact în ce zonă e și ce rol poate să joace mai ales în alegerile care se întâmplă mâine, pentru că în România am avut o situație foarte amuzantă de care probabil știi. Ani la rând s-au plâns că PSD-ul le ia dreptul diasporezilor de a vota și până a venit 2024 și atât au votat oamenii din diaspora până ne-au adus fasciștii pe locul 2 în Parlament. Și după aia, dintr-o dată, nu le-a mai plăcut diaspora. Știi, se gândeau, poate restrângerea dreptului diasporei nu e așa o idee proastă totuși. Eu de obicei evit lecturile astea care zic, uite, România e 10 ani înainte, noi suntem cu 20 de ani în urmă sau chestii de astea. Adică eu aș zice așa că nu știu dacă o să fie același proces, pentru că în Moldova dinamicile sunt diferite, dar noi probabil suntem încă în etapa asta de lună de miere, când diaspora e factorul ăsta civilizator bun care ne protejează de influența forțelor proruse. Această diasporă e foarte importantă și cred că fiecare a cincilea vot la aceste alegeri, aproximativ așa sunt estimările, va veni din diasporă. Dar acum sunt necesare câteva paranteze foarte, foarte mari. România are o diasporă, probabil, dar noi avem câteva diaspore, cu statut diferit și cu importanță diferită. Avem o diasporă destul de mare în est, în Federația Rusă. Da. Estimările ar fi de la 100 de mii până la 200-300 de mii. Oameni care istoric au mers în Rusia pentru că în Rusia era mai ușor de migrat. În Rusia mergeai cu limba o știai, nu era regim de vize, în anii 90 oamenii au mers acolo, au muncit, unii din ei au obținut cetățenie rusă, s-au stabilit acolo. Pentru acele, să zicem, chiar și 100 de mii, luăm estimarea pragul cel mai de jos. Pentru cele 100 de mii există doar două secții de vot, una la Moscova și una la Petersburg. Deci, conform legislației, fiecare secție de vot are până la 5.000 de voturi. Deci, ai doar 10.000 din cei nu știu câte de mii vor putea vota. Și CEC-ul nostru, Autoritatea Electorală Centrală, a zis că da, e ok, pentru că e o țară agresoare, e o țară în război și noi nu putem garanta securitatea mai multor secții de vot, deci va fi suficient atâta. Și deci ai o acțiune care sună, aduce și miroase foarte mult a încercare de a limita votul unui tip de diasporă, care cel mai probabil ar vota într-un anumit fel. Pe urmă ai, nu exact diasporă, dar ai regiunea transnistreană, care tot e casă la vreo, să zicem, tot vreo 100-200 de mii de cetățeni moldoveni, pentru care tot s-au creat niște circumscripții și niște secții de vot, dar tot insuficiente. Pe de altă parte, ai diaspora din vest, care e invitată să voteze și acum, iarăși, e o situație, pentru mine, ca cetățean al Republicii Moldova, aș vrea fiecare cetățean să aibă posibilitatea de a vota, indiferent de poziția în care și unde se află el. Și deci, ce se întâmplă acum? Că au făcut în vest mai multe circumscripții, s-au străduit să acopere mai ales țările astea mari, SUA, Canada, dar și Italia, așa, pentru că plus distanțe mari, dar aș vrea să văd asta față de toți cetățenii Republicii Moldova, oriunde s-ar afla. Ori noi nu vedem asta. Și acum, deci asta e cealaltă realitate, că avem un vot al diasporei, a unui tip de diasporă, care probabil va înclina balanța, nu știu dacă va înclina balanța sau cel puțin, pentru că la alegerile prezidențiale a înclinat-o și la referendum tot a înclinat-o. S-ar putea să o încline, dar s-ar putea să-i aducă la o stare, că depinde cum se va vota pe intern. Și pe de altă parte, tot nu se știe și diaspora cum va vota, pentru că una e la alegerile prezidențiale când e o figură, dar la alegerile parlamentare e mai diferit. Există și alte partide
care își zis pro-europeni, așa, plus opoziția au înțeles în ultimii ani că trebuie să lucreze în diaspora, plus așa cum s-a văzut diaspora cu diaspora românească. Faptul că mănânci croissant la Paris sau nu știu ce, dar asta e ironic. Evident, majoritatea moldovenilor care sunt în diaspora fac muncă de asta necalificată, în construcție, în agricultură, etc. Și ei nu sunt, deci nu e neapărat că votul lor va fi pentru PAS. De unde și eu cred că în încercarea asta o leacă disperată de a mobiliza totuși pentru PAS, vin și sperieturile astea că dacă PAS nu obține majoritatea, atunci europenii vor revizui regimul de liberă circulație, ăia din diaspora nu se vor putea întoarce acasă, dar iarăși nu se știe această diasporă cum și în ce număr va ieși la vot și pentru cine va vota. Cum s-a văzut și în cazul României, da? Adică, mi-amintesc, eram în România cu bursa aia la NEC, cred că în 2013 sau 2014, când se întâmpla campania electorală cu Ponta. Atunci. Da, 2014. Da, prima venire a lui Iohannis la vot. Da. Și știu că diaspora a jucat atunci un rol extrem de important pentru prima oară. Între timp, zic, adică s-ar putea să fie schimbat și la noi. S-ar putea diaspora să vină în număr masiv, dar s-ar putea să voteze destul de pestriți. Deci e clar că e un factor mare, e clar că toată lumea îl curtează. Eu cred că, de exemplu, asta e speculația mea, interdicția pe care România a aplicat-o primarului de Chișinău, Ion Ceban, că a primit interdicții dar statul român a zis că nu e obligat să justifice asta, ceea ce mi s-a părut o chestie bizară. Dar cred că, pe lângă diverse motive, a fost și motivul ăsta că în felul ăsta lui Ceban și partidului său, sau blocul ăsta electoral din care face el parte, i s-a închis accesul la diaspora, că el devenise foarte activ pe partea asta, concerte în diaspora, întâlniri cu diaspora și, evident, actuala guvernare din Moldova vrea să-și păstreze acces privilegiat la diaspora și ea să vorbească cu diaspora. Nu se știe. Deci la alegerile parlamentare e diferit de la prezidențiale. Eu nu vreau să fac prognoze, așa, e în mod clar foarte important acest vot din diaspora. La etapa asta, deci, cum ziceam, până la 20% din voturi vin de acolo. Deci, ca număr, în condiții așa, s-ar putea să facă diferență. Apropo de diaspora, am văzut că s-a întors cineva tot așa din diaspora care face subiectul unui film pe care nu știu dacă l-ai văzut. Ai văzut Plaha? Te-ai uitat? Nu, am început să-l văd. Eu n-am televizor de mulți ani și el e și pe YouTube. Da, e pe YouTube. Abia ieri a fost ultimul episod și am văzut că a prins în România și am citit mai multe cronici așa. Eu am început, dar nu l-am văzut încă până la capăt. Am văzut 2 sau 3 episoade, adică omul s-a întors. Cred că a fost întors tot ca parte a unui efort al partenerilor europeni de a ajuta această guvernare. Tot nu știm cum o să cum și ce efect va avea, pentru că omul a făcut și un apel ca foștii lui susținători să voteze împotriva pasului. Deci, e greu, e prea nou, prea fresh, așa, prea proaspăt. Nu știu, acest cetățean ce rol va avea în acest. Probabil încă abia urmează. Nu știi ce va urma ce se întâmplă pe 29, adică pe vremea lui, când el avea pâinea și cuțitul, se întâmplau show-uri de astea și dacă nu o să fie coaliții, nu știu ce, probabil o să urmeze show-uri cu prezența lui nu știu unde, deci ăsta n-au reușit nimic, au reușit să-l aducă doar, dar n-au reușit să facă mare caz și mare spectacol din asta, da. Dar și această diasporă trebuie întoarsă acasă. Această diasporă, eu zic toată diaspora nu trebuie întoarsă acasă, trebuie create condiții. Oamenii au drept să-și aleagă unde să trăiască, dacă deja se simt mai bine și s-au trăit acolo. Eu nu sunt pentru adeptul, hai să vină oamenii cu orice preț. Dar anume această diasporă, și mai sunt încă câțiva diasporeni de ea foarte cunoscuți, ei merită întorși acasă. Mai sunt câțiva care se ascund la Londra, mai sunt pe la Moscova câțiva. Acum mai e și altă întrebare, că omul ăsta. Acum, eu nu tare vreau să vorbesc despre el, dar el a fost parte și a fost cu toți. Deci eu nu știu dacă în film apare partea asta. În filmul ăsta care e ficțiune, dar pe care mulți l-au citit ca un fel de istorie reală, dar el a fost parte din toate aceste guvernări. Adică el, la urma urmei, poate să-i toarne și pe ei. Fix asta zicea Costi, că ar fi interesant să vedem dacă se apucă să ne zică personajul niște chestii despre guvernările anterioare, da. Da, el e o figură extrem de ambigu, cum sunt toți și cum sunt și acești oameni care acum sunt în poziții de acces la butoanele puterii. Adică ei tot
au fost toți în diverse configurații. În acel articol pe care l-am menționat deja de câteva ori, publicat ieri, am zis că pentru prima oară în istoria Moldovei nu avem partide noi, nu avem viziuni noi și nu avem oameni noi. Toți oamenii ăștia au fost în toate configurațiile posibile. Au fost și în configurații, dacă nu explicit pro-est, cel puțin cu deschidere mare spre est, și în configurații pro-europene, tot. Și Dodon, și Maia Sandu, și Ion Ceban, și toată lumea. Adică e acum să dau așa de berbeleacul și încearcă să ne convingă că ei pur și întotdeauna au fost așa și așa, dar toți au fost în tot felul de configurații. Deci nu există nimic așa nou acum, cineva care să ne seducă. Și într-un sens asta tot e partea asta tristă a acestor alegeri, că nu există nici măcar o mică idee de asta nouă, o mică forță așa, care toți foști oameni care acum încearcă total să se rupă de trecutul lor și să zic că de fapt istoria începe de azi și de azi suntem oameni noi și de azi promitem nu știu ce. Întreabă cineva, ca să citez un jurnalist român un pic mai controversat, care zicea că exportăm electricitate către Republica Moldova și am început să exportăm și democrație, și la cum arată democrația noastră, nu știu dacă e bine că le exportăm. Întreabă cineva în chat, știu că ai zis că nu faci pronosticuri, dar crezi că se anulează alegerile? Sau care e climatul? Pentru noi a fost o completă surpriză, deci nimeni nu putea să facă acest pronostic. Da. Cum să zic? Nu știu, o să zic ceva ce sune ca o butadă, dar într-un sens, nu știu. Deci, voi ați fost surprinși când ați avut alegeri anulate, dar noi am mai avut alegeri anulate. Noi am avut alegeri locale anulate la Chișinău în 2018, am avut alegeri la Bălți anulate cu jumătate de oră înainte de deschiderea secțiilor de vot. N-a fost ca la voi, când s-au anulat în timp ce oamenii deja votau, dar am avut alegeri anulate. Deci, există precedent. Există precedent și cred că noi am învățat și eu cred că acest caz românesc, moldovenesc, suntem frați aici, dacă pot să zic așa, deschide perspective destul de sumbre așa și evident lasă o posibilitate și o probabilitate destul de mare ca asta să se întâmple. Eu m-am mirat, acum să fiu sincer, anul trecut, după primul tur al alegerilor prezidențiale, a ieșit actuala președinte și a zis 300.000 de voturi au fost cumpărate de către gruparea criminală Șor și Rusia. Eu am gândit atunci că o să le anuleze, pentru că aveau tot temeiul. Pe urmă, mă rog, până la urmă, Curtea Constituțională a recunoscut că aceste alegeri au fost validate și tot ok. Poliția mai investigează ceva. Acum, probabil, din perspectiva încălcărilor, există o tonă de încălcări documentate la partidele din opoziție. Mă rog, partidele la putere nimeni nu-l investigează, probabil și el are și trafic de influență și bani murdari și nu știu ce, dar probabil există această probabilitate. Mi-e foarte greu să zic că o să fie anulate, nu o să fie anulate. Deocamdată, cred că se vor desfășura. Pentru că Chișinău e plin de zvonuri în ultimele zile, așa, deci... O să fie întreruperi de curent, amenințări cu bomba, o să fie... Da, dezordine în masă, tot felul de chestii de astea. Bun, amenințări cu bomba, am uitat să menționez asta, dar anul trecut la alegerile prezidențiale s-au întâmplat când transnistrenii treceau podul peste Nistru la Râbnița să vină în partea dreaptă să voteze și pur incidental, așa întâmplător, podul de la Râbnița a fost anunțat prin ceva telefon anonim că e minat și a fost închis câteva ore podul și oamenii evident n-au putut să treacă peste pod. Deci asta, eu cred că alegerile vor fi recunoscute, se vor desfășura și în principiu vor fi validate. Dar există și cealaltă probabilitate pentru că, mă rog, dar zic că e destul de tensionat acum și destul de, într-un sens, e chiar zi de reflecție și zi de detox online, pentru că online e o nebunie. Fiecare știre citită în chei de asta electorală. Noi așa ne-am trezit că, întrucât majoritatea mediei mainstream, presa asta mainstream, e oarecum afiliată guvernării sau susține guvernarea, opoziția a migrat pe platforme pe care guvernarea nu le poate controla, de exemplu pe TikTok sau pe Telegram și în Moldova așa, vrei să te informezi cum e situația în țară, citești ziarele, dar pe urmă intri și pe Telegram așa și vezi ce aude și partea aia la altă. Și e o nebunie, toată lumea dă zvonuri, inclusiv un caz de ăsta trist, o fată s-a sinucis la Cahul, ceva de genul și deja e plin telegramul că uite, a fost că nu știu ce acolo e implicat, nu știu ce rudă unui politician și fel de istorie de astea. Oamenii dau surse pe zvonuri, dar pe surse, 100% știind că alegerile vor fi invalidate și nu știu ce. Deci, eu sper și eu cred că ele vor fi validate.
Ai menționat și tu asta și mi s-a părut și mie foarte interesant că foarte mult în presa respectabilă, de altfel am avut și noi cazuri, jurnaliști precum Tapa Lagă, am avut și noi cazuri în care presa foarte respectabilă afla prima de anumite chestii, erau niște coincidențe în astea care, din păcate, în felul în care sunt făcute și mi se pare și o formă de neglijență, alimentează foarte tare și conspiraționiștii care țin cu opoziția, ca să zic așa. Adică, Și la noi e aceeași situație. da. Trezești o ziare sau persoane, gen are canal de Telegram și zice, uite, am aflat pe surse componența noului guvern. Și zice componența noului guvern. Sau tot pe surse poze din dosarul penal, sau poze de la arest, sau poze de acolo, scurgeri. Portalul ăsta a intrat în posesia unor materiale video, audio și probe din dosar. Dar cum intră? Că eu tot gestionez un fel de instituții media, platformă, dar mie nimeni nu mi-a dat de asta. Componența guvernului extrasă din dosare și fotografii de la rețineri sau înscrisuri de tranzacții offshore, documente care în mod clar nu se află așa gen le scos de pe torenți, că găsești acolo. Dar, adică asta face parte dintr-o problemă mult, asta e parte dintr-o problemă mult mai mare și asta e un fel de, nici nu știu cum să zic, un fel de cooptare a presei de către guvernare în Moldova. Așa funcționează în mod clasic propaganda. Da. Cartea aia clasică a lui Chomsky și... Da, manufacturing consent. Da, de consent. Deci ai o colaborare, o alianță de nezdruncinat între partea presei și partidul de guvernare, o alianță trainică în care își fac servicii când unii au nevoie. În fine, asta e, din păcate, suntem acolo unde suntem. Încercăm. Ți-am promis că durează jumătate de oră, îmi cer scuze că te-am ținut atâta. Lasă, că mi-a făcut plăcere, adică dacă în vreun fel am contribuit cu, nu știu, vreo explicații, ceva, sau măcar am strânit zâmbetul audienței, sau măcar i-am invitat să uite cu nițel interes. Și eu întotdeauna zic că zone ca Moldova nu trebuie privite de sus, pentru că ele pot fi laboratoare extrem de interesante în care se aplică niște chestii, tehnologii, se testează niște lucruri care pe urmă pot fi importate și exportate în alte părți. Eu zic de exemplu că la noi întâi în Găgăuză s-a încercat cu anularea alegerilor, pe urmă s-a anulat la Chișinău, pe urmă la Bălți, pe urmă s-a ajuns la voi. Transnistria, toată lumea care merge în Transnistria zice, uite, la Transnistria e o ruină sovietică, un fel de epavă înghețată în timp, din Mosfilm, așa un fel de fragment care... Și eu zic că nu, asta poate fi, gândiți-vă ca o situație de viitor, pentru că Transnistria e controlată acum de corporații și dacă vrei să vezi cum ar arăta o țară controlată de corporații, tu duci în Transnistria. Pe urmă, când, de exemplu, Apple sau Meta sau altceva controla țări întregi, va fi foarte prețios această experiență și în sensul ăsta alegerile din Moldova tot sunt interesante, pe urmă consecințele lor sau anumite lucruri pot fi le găsești în altă parte. Așa că eu cred că este ceva relevant ce se întâmplă în alegerile din Moldova, că și la voi tot asta a fost cu retorică geopolitică și cu asta în sensul, cred că mai degrabă ar trebui să ne întâlnim și deja, gata, ne-am povestit că e așa, ce facem mai departe. Adică, clar, ne-am clarificat sau ne-am lămurit că și la voi și la noi sunt aceleași mecanisme. Mai departe, ce? Să repetăm că și la voi e geopolitică și la noi nu. Hai să vedem ce se poate face. Cam asta e. Da, scuze. Eu trebuie să fac un fel de discurs de încheiere acum. Nu. O pistă nouă pentru discuție. E o invitație, de fapt, urmăriți realitatea din Moldova. Da, mulțumim oricum foarte mult, pentru că și în zona asta de Twitch și în zona de oameni la care te-ai aștepta să fie un pic mai critici, să gândească un pic mai critic, de fapt tot ce fac este să reproducă fără să-și dea seama un anumit discurs și fără să-l chestioneze măcar. E bine, e bun, am ținut să te invităm ca să vedem și o altă perspectivă. Mersi, eu declar deschiderea pentru oricine are nevoie de ceva informații despre Moldova, vine în Moldova, are nevoie de ceva în Moldova, pot fi persoana de legătură, adică trimite, în fine, e foarte important, eu zic, să păstrăm deschiderile alea și eu mă declar deschis pentru orice formă de orice eventuală discuție. Cred că trebuie să discutăm mai des, de fapt. Asta e